În trecerea de vită, prin lume către veci, fă-ți timp, măcar o clipă, să vezi pe unde treci. Fă-ți timp să vezi durerea și lacrima arzând. Fă-ți timp să poți, cu milă, să le alini, trecând. Fă-ți timp pentru adevăruri și adânciri în vis. Fă-ți timp pentru cântare, cu sufletul deschis. Fă-ți timp să vezi pădurea, să asculți lângă un izvor. Fă-ți timp să auzi ce-ți spune o floare, un cocor. Fă-ți timp să aștepți din urmă când mergi cu cei bolnavi. Fă-ți timp în munte, seara, în rugă tu să stai. Fă-ți timp să fii cu mama și tatăl tău bătrâni. Fă-ți timp de o vorbă bună și o coajă pentru câini. Fă-ți timp să fii aproape de cei iubiți voios. Fă-ți timp să fii și-a casei în slujba lui Hristos. Fă-ți timp să guști frumusețea din tot ce e curat. Fă-ți timp, căci ești de taine, de lumii înconjurat. Fă-ți timp de rugăciune, de post și meditări. Fă-ți timp de cercetarea de frați și de adunări. Fă-ți timp și adună-ți zilnic din toate câte un pic. Fă-ți timp căci viața trece și când nu faci nimic. Fă-ți timp lângă cuvântul lui Dumnezeu să stai. Fă-ți timp căci toate acestea au pentru tine un grai. Fă-ți timp să asculți la toate, din toate să înveți. Fă-ți timp să-i dai vieții și morții tale preț. Fă-ți timp acum, că în urmă, zadarnic poți să plângi. Comoara risipită a vieții nu este. Domnul să fie. După colul de fete se pregătește încă o dată.